Deși vine cu o întârziere de câțiva ani de zile, proiectul Ministerului Transporturilor pare cea mai bună soluție pentru a stopa sau cel puțin pentru a mai reduce din furturile care vizează căile ferate. Dispar de la motorină până la componente de vagoane de cale ferată sau sisteme de frânare. Polițiștii spun că furturile sunt atât de dese la nivelul județului Constanța pentru că nu se respectă legislația în vigoare. Una din cauzele care favorizează aceste furturi este reprezentată de nerespectarea prevederilor dispozițiilor legii 333/2003 referitoare la asigurarea de către unitățile comerciale a bunurilor cu pază proprie, lipsa unor sisteme de monitorizare video a zonelor de siguranță din apropierea tronsoanelor de cale ferată, cât și sesizarea cu întârzierea unor evenimente. Reprezentanții CFR Infrastructură spun însă că fondurile nu le ajung nici pentru reparații, așa că angajarea unei firme de pază iese din discuție. Da, noi am făcut și noi o adresă prin care am solicitat prin juridic să fim ajutați. De ce? Pentru că practic sumele care ar trebui noi să le cheltuim cu firmele de pază sunt extraordinar de mari. Deci nu ne-ar ajunge bugetul care îl avem pentru reparații la linii să dăm banii pe această pază. Potrivit statisticilor polițiștilor constanțeni, furturile au scăzut anul acesta comparativ cu 2011, dar Ministerul Transporturilor spune că devastările de instalații de semnalizare și linii CFR au luat amploare. Cifrele celor de la CFR sunt îngrijorătoare, iar pe lângă acestea, siguranța feroviară a avut de-a lungul timpului serios de suferit. Frecvența începând cu data de 1 ianuarie pe primele 10 luni de zile, avem un total de vreo 694 de cazuri. Să vedeți că dacă împărțim la numărul de luni și la numărul de zile, înseamnă cel puțin două pe zi. Valoarea totală se duce undeva la peste 12 milioane de lei. Zonele cu cel mai ridicat risc de furturi și devastări sunt Fundulea, Sărulești, Ciulnița, Saligny, Mircea Vodă, Pajura, București Noi, Chiajna, Complexul București și Complexul Ploiești. În aceste zone, în primele 9 luni ale anului 2012, aproape 22.300 de trenuri de călători au avut întârzieri de până la 340.000 de minute din cauza infrastructurii feroviare devastate de hoți. Măsura ca jandarmii să asigure paza liniilor și a transporturilor CFR este necesară tocmai din cauza creșterii numărului infracțiunilor care pun în pericol siguranța circulației pe calea ferată.